Astăzi îți voi arăta cum am făcut eu fondul de economii ca și tu să ți-l poți face mai repede, mai ușor și mai productiv. Salut! Eu sunt Enache Cristian și dacă mă voi ridica la nivelul așteptărilor tale, lasă-mi un like și abonează-te pentru că voi mai posta o grămadă de materiale utile. Acum, hai să-i dăm drumul. Dacă ai trecut deja prin mini-cursul meu de educație financiară, știi deja că fondul de economii te protejează de situațiile neplăcute majore și, în același timp, îți conferă un confort psihic. Fondul de economii trebuie să conțină minim între 3 și 6 luni de cheltuieli vitale. Pentru un confort mai mare și pentru o siguranță sporită, eu recomand ca acest minim să fie între 6 și 12 luni de cheltuieli vitale. Acum, după ce ai strâns între 6 și 12 luni de cheltuieli vitale, mărește această sumă, continuă să economisești până ajungi la 6-12 luni de venit. Adică, dacă tu câștigi 3.000 de lei pe lună, înmulțește asta cu 12 luni și vei avea un rezultat de 36.000 de lei. Aceasta este suma pe care tu trebuie să o pui deoparte, adică un fond de aproximativ 7.200 de euro. Ce înseamnă asta? În primul rând, dacă îți pierzi locul de muncă, nu vei fi stresat că trebuie imediat să-ți găsești un alt job, pentru că ai acele cheltuieli vitale care îți bat la ușă. Astfel, îți oferă libertatea de a nu face decizii proaste doar din cauza stresului și să îți alegi un job care nu îți place. Vei avea timp un an pentru a prospecta piața și alege un job care cu adevărat ți se potrivește. Și în același timp nu va trebui să-ți diminuezi stilul de viață. În al doilea rând, dacă se întâmplă să ai, Doamne ferește, cheltuieli majore neprevăzute, cum ar fi ajutor medical pentru un membru de familie sau un copac îți distruge mașina sau îți ia foc casa, This is fine. tu ai o sumă de bani pe care te poți baza. Bun, dar de unde începi? Eu am început cu bugetul de familie. L-am personalizat, am scris în fiecare rubrică ce cheltuieli mi se potriveau mie și cheltuielile pe care desigur le aveam eu. Aveam cheltuieli cu chirie, cheltuieli cu o singură mașină, dacă ai două, poți ca să pui două mașini, cheltuieli cu facturile de telefonie mobilă, de energie electrică, gaze și așa mai departe. După ce am scris o sumă în dreptul fiecarei rubrici, valoarea rezultată pentru mine a fost aproximativ de 2000 de lei. Adică, acei 2000 de lei reprezintă valoarea cheltuielilor mele vitale. Dar pentru că durează ceva timp să îți completezi fondul de economii, în fiecare lună am continuat să scriu cheltuielile efective pe care le am cu fiecare rubrică. În felul acesta, valoarea cheltuielilor vitale devine mult mai exactă și atunci știi la ce să te aștepți. Alt avantaj este acela că poți să vezi în ce luni ai cele mai mari cheltuieli și în ce luni sunt cele mai mici cheltuieli. Scrie în comentarii cât sunt cheltuielile tale vitale și în ce oraș locuiești. Să știm și noi cam cât de scumpă e viața în diferite părți ale țării. Bun, după ce am văzut că am nevoie de aproximativ 2000 de lei pentru cheltuielile vitale, am trecut la planul financiar, unde am alocat 20% din venit către fondul de economii. Ceea ce înseamnă că dacă ar fi să pun bani deoparte doar din salariu, îmi va lua aproximativ 2 ani până voi avea acest fond de economii complet. 2 ani? Da, dar gândește, după 2 ani nu vei mai avea niciun stres. Vei avea o plasă de siguranță foarte puternică și un confort psihic puternic. Iar pe lângă asta, vei scăpa de acea cheltuială de a pune banii deoparte. Iar banii eliberați, acești 20%, îi poți folosi ulterior pentru distracții sau pentru investiții. Bun, îi punem deoparte, dar unde îi punem? Îi ținem la saltea, îi ținem într-un cont de economii, îi ținem într-un depozit la termen, unde mai exact? Eu nu recomand niciunul dintre aceste locuri, pentru că inflația își va face de cap cu banii tăi. Așa că eu am căutat, m-am documentat, iar într-un final, când am ajuns la un rezultat, mi-am dat seama că efortul acesta s-a meritat. Pentru că am găsit o variantă extraordinară. E vorba de stablecoins, depozitele cripto. Nu știi ce sunt stablecoins? Vezi că ai în descriere un link către un video unde îți spun ce sunt stablecoins. Dacă ai ajuns până aici, dă-i un like, e gratuit și mă ajuți foarte mult. Dacă n-ai făcut-o deja, abonează-te și te voi însoți în drumul tău către independența financiară. Atât pentru acum. Să ai grijă de tine!